eu îl voi face și dacă vreți să intrați câțiva, doar de 5 sunt, trebuie să aveți de la level 2 în sus. Dacă nu aveți, nu intrați. Și dacă înjurați, spuneți vreo prostie cât de mică va fi, vă dau afară din clan. Așa, haide mă, Mobile Legend odată, că nu mai am chef să aștept atât. Și aici trebuie să aștept. Se încarcă acolo un col, dacă vedeți. Ok, voi pune pauză și voi reveni când intru în match. Ok, am intrat în match, după cum puteți vedea. Că nu sunt... Nu, și trebuie să mergem la baza adversă, să batem. Keep it up until you're as brilliant as me. First blood. I will drive away the darkness. We can do it. You destroyed a turret. Keep it up until you're as brilliant as me. Your team destroyed a turret. We can do it. Your team destroyed a turret. Așa. You have slain an enemy. An enemy has been slain. You destroyed a turret. Well done. We've destroyed the whole lane of turrets. Bat cu ăsta. Team destroyed a turret. An ally has been slain. Killing spree. We can do it. Your team destroyed a turret. Launch attack. Charge. Take out the enemy crystal in one fell swoop. Așa. Mega kill. Gata, am distrus și eu. Victory. Am câștigat meciul. Deci am avut și la mult aici. Echipa noastră cred că era numai de români. Da. Aproape de level 3 sunt eu. Deci foarte bun caracterul. Vom mai juca încă un meci. Wow, deci uitați ce mi-a dat. Wow, frate. Master, you've come. Intră în joc. Haide că am băgat. Suntem numai români. Ok. Și poate să o cheamă Leila, frate. Uitați. Și începem meciul. Aici sunt români versus cei de la suntem în finală. Deci asta sunt eu. Așa. Un meci final. Welcome to Mobile Legends. Suntem români. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed.
will drive away the darkness. Mai duce pe aici. Să omor. Hopa, ia uite. Keep it up until Oh, you're that's as so fun. brilliant as me. Ce șmecher asta, mă. We can do it. Mamă, First blood. help! Keep it up until you're as brilliant as me. Deci, vedeți cum îl tot cu ăsta. We can do it. L-am omorât. Frate. Am stat aici, deci acolo se spawnează monstrul ăla. Cred că voi sta ascuns pe aici prin iarbă. S-a I will spawnat. drive away the darkness. Mă duc și o să distrug. Opa, ia uite. Keep it up until you're as brilliant as me. I will drive away the darkness. L-am învins. Keep it up until you're as brilliant as me. spawnat. Oh. Da. Ce-și loc la spate pe flyer. We can do it. Da, nu mai mult de meci. I will drive away the darkness. Keep it up until you're as brilliant as me. You have slain destroyed a turret. I will drive away the darkness. Time to shine. Keep it up until you're as brilliant as me. You have been Da, slain. m-a omorât. Și Your team destroyed a turret. chiar parcă câștigam meciul, dar nu. Ok, mi-a comentat voi toate episoadele de cele bune. Pa, pa.